Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. A fost o dimineață ca oricare alta pentru Halil Ibrahim, dar acea rutină avea să fie întreruptă de o întorsătură a sorții care avea să marcheze un înainte și un după în viața sa. Actorul, cunoscut pentru talentul său extraordinar și prezența pe ecran, a trăit o experiență pe care mulți ar clasifica-o drept un miracol. Un teribil accident rutier, petrecut în primele ore ale dimineții, aproape i-a luat viața, dar aceeași soartă care i-a arătat moartea i-a oferit și o a doua șansă de a se întoarce. Ziua a început ca oricare altă, actorul îndreptându-se spre platourile de filmare pentru ceea ce părea a fi o zi obișnuită la serviciu. Halil Ibrahim, ca întotdeauna, era concentrat asupra rolului său, gata să joace unul dintre acele roluri care îl pasionează atât de mult. Totuși, ceea ce nu știa era că acea zi avea să se dovedească a fi una dintre cele mai dificile din viața sa. În timp ce călătorea cu mașina pe un drum secundar, o eroare de calcul a unui alt șofer a provocat o coliziune frontală care aproape l-a costat viața. Sunetul impactului a răsunat în cap ca un tunet, iar totul s-a întâmplat atât de repede încât Halil Ibrahim nu a avut timp să reacționeze. Rapoartele inițiale au indicat că accidentul a fost atât de grav încât mașina sa a fost complet distrusă. Actorul, inconștient în primele momente ale accidentului, a fost salvat de echipele de urgență care au ajuns rapid la fața locului. În acel moment, viața lui Halil Ibrahim a fost suspendată între două lumi, cea a viilor și cea a morților. Ceea ce s-a întâmplat apoi, când medicii au ajuns la fața locului, a fost de-a dreptul miraculos. Halil Ibrahim a fost transportat imediat la cel mai apropiat spital în stare critică, suferind de fracturi multiple și leziuni interne. Gravitatea stării sale i-a aruncat pe cei dragi și pe colegii din industria cinematografică într-o stare de șoc complet. Nimeni nu putea crede că o vedetă de statura lui Halil Ibrahim se lupta pentru viața sa într-un mod atât de neașteptat. Totuși, adevăratul miracol s-a produs când, la câteva ore după accident, Halil Ibrahim a început să dea semne de viață. Medicii, care inițial nu i-au dat prea multe speranță din cauza gravității rănilor sale, au fost uimiți să vadă cum corpul său a reacționat pozitiv la tratament. Nu am mai văzut așa ceva, a comentat unul dintre medicii care l-au tratat în primele momente. În ciuda gravității rănilor sale, Halil Ibrahim lupta pentru viața sa cu o forță care i-a surprins chiar și pe specialiști. În zilele următoare, știrile despre starea sa au devenit un subiect de conversație în toate canalele media. În timp ce Halil Ibrahim se afla la terapie intensivă, urmăritorii săi de pe rețelele de socializare au inundat platformele cu mesaje de susținere și rugăciuni pentru recuperarea sa rapidă. Revărsarea de afecțiune a fost atât de copleșitoare încât unii fani au organizat chiar priveghiuri pentru a-i transmite vibrații bune și urări de recuperare. Toți cei care l-au cunoscut, atât în interiorul, cât și în afara industriei, au avut aceeași întrebare în inimă. Cum a putut cineva atât de puternic și plin de viață să treacă prin ceva atât de devastator? Ceea ce puțini știau la acea vreme era că procesul de recuperare al lui Halil Ibrahim nu a fost doar fizic, ci și emoțional. În săptămânile care au urmat accidentului, actorul a trăit momente de profundă reflecție. În acele momente de durere, Halil Ibrahim și-a dat seama cât de fragilă este viața și cât de important este să profităm de fiecare clipă. Mi-am dat seama că viața se poate schimba într-o secundă și că nu ar trebui niciodată să luăm lucrurile mărunte de bune, a mărturisit el într-unul dintre primele sale interviuri după ce a părăsit spitalul. În ciuda cicatricilor fizice și emoționale lăsate de accident, Halil Ibrahim a dat dovadă de o forță incredibilă. Cu fiecare zi care trecea, recuperarea sa progresa cu pași repezi.
În lunile următoare, actorul a suferit o serie de intervenții chirurgicale pentru a corecta fracturile pe care le suferise în accident. Procedurile au fost dureroase, dar Halil Ibrahim nu și-a pierdut niciodată hotărârea de a reveni la viața sa normală. Întrebarea din mintea tuturor era dacă revenirea lui Halil Ibrahim la muncă va fi posibilă. Medicii i-au recomandat răbdare, dar actorul, alimentat de o energie reînnoită, nu a vrut să piardă timpul. Știu că nu va fi ușor, dar vreau să mă întorc. Vreau să continui să fac ceea ce iubesc cel mai mult, a spus Halil Ibrahim într-un interviu cu un zâmbet care reflecta hotărârea sa. Și într-adevăr, într-o întorsătură neașteptată, actorul s-a întors pe platourile de filmare mult mai devreme decât se aștepta, dovedind că voința sa de a trăi și de a munci era de neclintit. La întoarcerea sa, Halil Ibrahim nu a fost întâmpinat cu entuziasm doar de colegii săi, ci și de fanii săi, care l-au aclamat pentru curajul său. Întoarcerea sa a fost văzută ca un simbol al speranței, ca o dovadă că, în ciuda celor mai întunecate momente, există întotdeauna lumină la capătul tunelului. Actorul, cu zâmbetul și carisma sa obișnuite, a strălucit din nou în fața camerelor de filmat, lăsând tragedia în urmă și dovedind că viața are întotdeauna ceva mai mult de oferit. Accidentul nu numai că l-a afectat fizic pe Halil Ibrahim, dar i-a schimbat și perspectiva asupra vieții. În perioada de recuperare, a găsit o conexiune mai puternică cu familia, prietenii și cei dragi. Momente care odinioară păreau banale au căpătat o valoare imensă, iar viața sa personală a devenit și mai prețioasă. Acum prețuiesc fiecare zâmbet, fiecare îmbrățișare și fiecare secundă. Viața este un dar, a exprimat Halil Ibrahim într-una dintre aparițiile sale publice după accident. Pe măsură ce Halil Ibrahim își continua reabilitarea, a devenit un simbol al rezistenței pentru mulți. Povești despre curajul său au fost împărtășite în mass media și pe rețelele de socializare, inspirându-i pe alții să nu renunțe niciodată, chiar și atunci când circumstanțele par insurmontabile. Ceea ce mi s-a întâmplat m-a făcut mai puternic, m-a făcut să apreciez viața în moduri pe care nu mi le-aș fi putut imagina, a explicat el într-un interviu în care a detaliat cum a depășit durerea fizică și emoțională. De-a lungul timpului, Halil Ibrahim nu numai că s-a întors la viața sa profesională, dar și-a găsit un scop reînnoit. Accidentul i-a oferit o nouă perspectivă asupra muncii sale și a modului în care aceasta se raportează la lumea din jurul său. Acum lucrez nu doar pentru mine, ci pentru toți cei care m-au susținut. Viața mea are un scop mai mare, a spus actorul, care acum dedică timp cauzelor caritabile care îi ajută pe cei care trec prin momente dificile, așa cum a făcut și el. Astăzi, Halil Ibrahim continuă să strălucească pe ecran, mai puternic și mai înțelept ca niciodată. Accidentul care aproape l-a costat viața a devenit un capitol dureros, dar transformator, în povestea sa. Prima permis să se întoarcă la muncă, dar, mai presus de toate, i-a permis să se întoarcă la sine. Experiența sa, care pentru mulți ar fi fost sfârșitul, a fost doar începutul unei noi etape în care curajul și dragostea sa pentru viață l-au transformat într-un exemplu pentru milioane de oameni din întreaga lume. Pascali